Credincioșii din Sibiu au venit astăzi de praznicul intrării Domnului în Ierusalim la Catedrala Mitropolitană pentru a participa la Sfânta Liturghie săvârșită de înalt preasfințitul Părinte Laurențiu, Mitropolitul Ardealului. În cadrul slujbei, ierarhul a hirotonit un preot pe seama parohiei Chirpăr și un diacon pe seama parohiei Velț. În cuvântul de învățătură, înalt preasfințitul Părinte Laurențiu le-a vorbit celor prezenți despre praznicul de astăzi și despre Săptămâna Sfintelor Pătimiri. Drumul acesta de la Betania până la Ierusalim are două manifestări deosebite. Întâi de toate, observăm reacția poporului Dumnezeu față de cel care intră, după cuvântul Scripturii, intră în Ierusalim împăratul, cum spune Isaia, pe mânzul asinei. În contrast cu această bucurie generală a celor care, purtând ramuri asemenea nouă, ramuri de finic, stâlpări de finic, ramuri de copaci, și punând hainele pe unde trecea Mântuitorul Iisus Hristos, exclamau, strigau, Osana fiului David, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Observăm însă o tristețe și o smerenie deosebită pe care o prezintă Mântuitorul Iisus Hristos. Cel care era aclamat stă într-o smerenie, gândindu-se la ceea ce va avea să pătimească pentru întreaga lume. Răspunsurile liturgice au fost date de corala Timotei Popovici a Catedralei Mitropolitane din Sibiu. Lăcașul de cult păstrează moaștele Sfântului Ierarh Andrei Șaguna, Mitropolitul Transilvaniei.